La nivelul județului Hunedoara, activitatea fotbalistică se desfășoară din plin la toate nivelurile de vârstă, inclusiv la fete. O parte a acestor competiții juvenile a debutat săptămâna trecută, iar în acest weekend va începe și campionatul juniorilor F. Dacă săptămâna trecută ne-am bucurat de reluarea competiției, cea mai întâlnită competiție pentru copiii cei mici, născuți 2012, 2013, 2014, 2015, numită Interliga, cu continuarea proiectului Playmakers, o nouă lecție care se desfășoară de data aceasta la liceul cu program sportiv Cetate Deva. Săptămâna aceasta avem iarăși un weekend plin, avem, bineînțeles, competițiile de Liga 4, de Liga 5, cele regulare de copii și juniori și debutează și competiția juniorilor F tot săptămâna aceasta. La nivelul seniorilor, în Liga a 5-a se va juca sâmbătă 2 octombrie de la ora 15:30, etapa a 3-a, runda programând și derbiul moților dintre Zarandul Crișcior și Ponorul Vața, ambele echipe fiind cu punctaj maxim. O să aștepte un weekend interesant. La Liga 5-a la fel, Zarandul Crișcior cu Ponorul Vața. Sunt meciuri foarte interesante pentru această și de săptămână. Etapa de Liga 5-a mai programează un derby local, cel dintre Unirea General Bertulo și Montana Țara Hațegului, iar deținătoarea titlului Măgura Pui, care în runda trecută a pierdut un meci după o perioadă îndelungată de timp, se deplasează la nou înființata Real Sânt Andrei. Echipele de Liga 4-a vor intra pe teren duminică, 3 octombrie, de la ora 11, pentru a disputa meciurile etapei a 5-a. Derbiul rundei este cel dintre liderul cu punctaj maxim, Victoria Călan, și a patra clasată, Retezatul Hațeg. Un meci echilibrat, anunțându-se a fi și cel dintre Inter Petrila și Gloria Giurgiu, echipe situate în jumătatea superioară a clasamentului. Liga 4 este o etapă destul de echilibrată, ne așteaptă. Avem mai multe derbiuri, să zic așa, meciuri cu echipe de valoare apropiate, Inter Petrila cu Gloria Giurgiu, Călan cu Retezatul Hațeg. Călan, după cum știți, este revelația campionatului. Etapa de Liga a 4-a mai programează meciurile Șoimul Băița CSM 2 Deva și CSM Vulcan CSM 2 Hunedoara, în care gazdele sunt favorite, dar și jocul Minerul Uricani Dacia Orăștie, unde oaspeții sunt creditați cu prima șansă.